fraților, și bine v-am regăsit la un nou vlog. Acesta este primul meu episod vlog de pe 2023. Astăzi vom juca cu vărul meu, Dragoș. O să aveți canalul lui în descriere. Iar dacă facem 5 sau 10 like-uri, o să mai postăm cu Free Fire sau cu Obalpol. Scrieți acolo în comentarii cu ce mai vreți să postăm și ne regăsim din avion. Da, mă, fraților, am revenit din avion. Ne-a băgat aici pe harta Bermuda, nu probleme. Să cobor eu, să cobor în bine satul. Sau în Clock Tower, în Profinuc, în Factory. O să cobor undeva, nu știu, vedem pe parcurs. Dar da. Așa. Acum o să sărim în Bina Cycle Strip. Pentru că acolo sadă mereu. Vine și vorul meu aici cu mine. Ce mai faci, vorul meu? Bine, tu? Ce să mai vine? Vorul meu. Doi, vorul. Da, bun. Da, mai băieți și fete. Băgați, mă, apăsați acolo butonul și de like. Și subscribe. Că nu vă costă nimic. Și un subscribe acolo. O să citesc comentariile, scrieți acolo ce vreți să ne mai jucăm. Și da. Vedeți niște playeri. Am găsit în patra. Da, așa. Ai vrea să vină acum. Da, bă, băieți, o să dăm acum pe speed să treacă timpul mai repede, să treacă, să până găsesc următorul player, o să dăm pe speed. Nu știu de ce. Da. Acum o să vorbesc și voi, pentru că o să dăm pe speed. Dar nu găsesc nimica. Eu am în patra cu stai. Nu mai am gândul să dai pe speed. Îmi place că băga de anul. Ce mi-am făcut să vă și te dai pe drau și acum? Da. Și am văzut un player pe aici și am venit după el. Dar nu știu acum pe unde să duc. O să stau pe inimă ca să vină după mine, dar n-am arme de apropiere. Asta e problema. Uite-l, e pe aici. Da, e pe acolo. Super. Acum o să-ți dau revive deja. Uite-l. Oricum o să-l prind. Și băi, vărule. Și-am găsit vărule. Stai să văd. Vărule. Nu. Vărule, da. Vărule. Îl prind. Vărule. Eu mor la un player, de aici, bă. Da. Acum m-am încurcat ăsta. Bă, m-am încurcat. Ce să dau, bă, nu-mi intră capul. Cum ne-am încurcat ăla? Că când dădeam așa, venea... Vărule. Mine și vărule. Da, mă, băieți, am revenit din avion. Da, mă, băieți. A coborât Dragoș, abia vine. Unde cobor, mă? Ui. Am dat pe la primul meu bătaie în prima. Apoi în pic. Mă bătaie. Nu mă băieți, mă, player, mă, că nu-i. Adevărat. E bine că recunoaște, mă. Da, mor și tu, dacă mor și eu. Deci, face asta după noi. A, direct aici, magul, mergem pe ei. Magul e mai bun.
Ma, dacă trăiești de acolo cu magul și o dau cu clip și el de la îndepărtare. Am văzut. Îți dau cap. Am M4. Sau ce ăsta, mă? M14. Nu știai arme. Tu ai arme de astea. Mă duc să-mi iau un Vietnam, că vede. Nu știu cum să numește, dar cred că e M14. M14. Da, am M14. Aia ca 47. M14 de unde? Nu știu. Bă, tu cu M14 din tine, că vrei să și am. Încă eu. Hai. Ți-l fixez? Să știu unde e, că eu mă duc. De acolo sus mă întâlnul ăla. Vezi că te-am fixat. Bă, nu am fixat. Am vrut să ți-l fixez, dar nu știu ce are. În fi. Bă, de ce mi apare ăsta așa? E și ondul. Da, nu știu ce mă fac. Să schimbăm și noi acestea. O să stăm uniți, dacă e să vină... Foarte uniți să stăm, da, foarte. Îl pun și aici. Bă, dar e unii de un prieten. Wow. Da. Bă, du-te mai încolo prin Clone Tower, că pe acolo e frec. Mi-am luat lansatorul. Bă, n-am bani și trebuie. Eu am bani. 500. Da. Hai, repede, please. Vin aici. Hai, ia 300. Ia-mă 300. Bă, s-a pe loc, bă. Ce vrei? Așa, gata, poți să te miști. De ce nu? Ca să iau injecția. Bă! Ce injecție? Eu luat injecție, ca să... Acum cu 100 înapoi, că vreau să iau. Bine. Uite, ți-am lăsat-o aici. La bani de revive nu avem după aia. Uite-vă că mai era bani la 60 de metri. Eu trebuie să sărim aici. Uite, o, metei, gata. S-a făcut. Nu lasă note muzicale în urma lui? Știu că lasă locul. Da. Așa trebuia să fie. Am bani. Am 600 de bani. Îți dau rival dacă e. Vrei să te ajut? Eu nu vreau să-mi dai rival, vreau să mă mor. Nu, uite, cred că încep pe ăla. Că pe ce fac. Arăt. Nu, să zici că vine acum. Unde e ăla? Bă, de pe kill meu. Mi-a furat kill-ul. Cum să las kill-ul ăsta pe mine? Dacă nu veneai tu... Dacă nu veneam eu? Nu m-a omorat, dar nici bine. Nu, trebuia să-ți dau revive acum, dacă nu veneam eu, nu? Nu, că stăteam după copac. Nu, că stăteai după copac. Da, dar nu-l omorai nici după el, nici eu cu tine. Păi, da, eu ce am zis? Ia, mă, băieți. Uite, asta. Cu nimeni. Să iau ăsta, mă? Dacă vrei gloanțe, vinu și ea, Dragoș. Ce? Am un MP-ul și cu gloanțele acolo, că mi-am luat... Eu te cu pe gloanțe Ia uite la ce am eu pe SKS. Bă, ia uite SKS-ul cum arată. SKS. Lea. E al meu ăsta. La apucă. Lasă-mi, bă!
Mi-am dat spam vețile. 2 hours later. Încă-l căiesc. Ce fac? Lasă. Uite, mă! Nu aveam eu să-l luăm. Ion! Mi s-a dat cap. Nu mă pot să-i dau cap, am vrut să-i dau cap. Vino cu acum, are viață. Dă-i. Bine. Am să-i dau cap cu ăsta. Nu mă place. Îmi spunea că vreau de glanțe pe el. Păi și eu, dar mai am găsit gloanțe. Care e în față? Ia mă știu. Stai ca să-mi bag un supermer. 2 hours later. Ce bă, unde a fost? Uite-l bă, era piti, dă-i că nu e bun. Nu știu unde e ăsta, că trage mai în gură.